Salut! Numele meu este Alin Popescu și în continuare o să vă prezint noul aparat Nikon D5200, cel mai nou DSLR în format DX lansat pe piață. Aparatul, cu un corp cu design nou, mult îmbunătățit pentru ergonomie și ușurință în utilizare, vine în trei culori: clasicul negru, roșu și noua culoare bronz. Cântărește aproximativ 550 de grame cu bateria încorporată NL14, ce oferă o autonomie de până la 500 de cadre cu o singură încărcare. Aparatul a fost dotat cu senzor CMOS de 24,1 megapixel, nou dezvoltat, ce oferă cea mai mare densitate de pixel din clasa sa. Motorul de procesare a imaginii este Xpeed 3, același folosit ca în vârful de gamă al clasei full frame Nikon D4. Performanțele la sensibilități ISO au fost mult îmbunătățite, punându-se accentul foarte mult pe reducerea zgomotului în zonele întunecate din imaginea fotografiată. Pot fi selectate valori ISO de la 100 până la 6400, extins până la 25600. Vorbind de sensibilități mari, ne gândim la lumină slabă și tocmai aici excelează noul sistem de focalizare cu 39 de puncte, din care 9 sunt tip cruce. Deși cu dotări și performanțe demne de clasele superioare, aparatul este unul extrem de prietenos și accesibil fotografilor începători, atât celor ce vin de pe un aparat compact, cât și celor ce își doresc un prim DSLR în familie. Nici cei ce dețin un aparat din clasele anterioare, un D40, un D60, chiar și un D5100, nu ar trebui să îl treacă cu vederea, deoarece vor beneficia de cele mai noi tehnologii ale vremii. În plus de aceasta, interfața grafică este una complet refăcută, fiind extrem de ușor de utilizat și intuitivă. Așa cum v-a obișnuit, Nikon oferă meniul în limba română. Ecranul LCD de 7,5 cm este unul rabatabil, permițând fotografierea sau filmarea în condiții inedite, de la firuri ierbii sau de deasupra capului, să zicem, la un concert, atunci când persoanele din față ar putea incomoda. Aparatul este capabil de filmări Full HD 1080p cu până la 60 de cadre pe secundă în mod interpolat sau 30, 25, 24 de cadre pe secundă în mod progresiv. De sunet se ocupă microfonul stereo încorporat sau se poate folosi microfonul opțional ME1, ce se poate conecta la accesori. Pentru a fi capabil de înregistrări la asemenea performanțe, este nevoie de cele mai rapide carduri în domeniu, aparatul suportând cardurile SD UHSI de mare viteză, precum și celelalte modele anterioare. Pe corpul aparatului întâlnim un buton dedicat pornirii și opririi filmării video, nemai fiind necesară rotirea selectorului de moduri pentru a trece în modul filmare. Acest selector de moduri permite accesul facil către scenele dedicate începătorilor, dar și către modurile PASM dedicate celor avansați. Lângă selectorul de moduri întâlnim și levierul de trecere în mod vizualizare în timp real, un mod ideal de utilizat în combinație cu ecranul rabatabil. În situațiile când aparatul este pe un trepied, pentru declanșarea la distanță, fotograful are la dispoziție doi senzori infraroșu, unul în față și unul în spate, ce îi permit acestuia să îl declanșeze cu ajutorul telecomenzii opționale ML-L3. Pe lângă conectorul pentru microfonul opțional, avem și conectări pentru ieșiri video, mini HDMI pentru a conecta aparatul la un televizor și a vedea imagine la o rezoluție mult mai mare, dar și conectorul pentru dispozitivul GPS GP1 opțional, ce permite înregistrarea coordonatelor geografice ale fotografiei realizate pentru o poziționare ulterioară mai facilă pe harta digitală. O ultimă mențiune legată de conectică: se poate atașa dispozitivul wireless WU1A, dispozitiv ce permite conectarea la aparat a unei tablete sau al unui smartphone ce rulează Android sau iOS și declanșarea acestuia la distanță. Aceasta a fost o prezentare pe scurt a aparatului Nikon D5200, realizată pentru nikoniști.ro. Vă mulțumesc, la revedere!